Salutare toată lumea și m-am găsit la un nou videoclip. Astăzi fac un videoclip pe facem bai. Ia uitați ce gol am dat. Pum, corect, gol. Pasez. Cred că o să fac un videoclip pe crafting and building. Și acesta n-a gol și noi, de nu știu cum să... Cristiano Ronaldo, hai! Gol! Cristiano Ronaldo! Oricum m-a ținut acolo puțin. Da, măcar să pune golul. Mi-a dat faul. Da, zice este Neymar acolo. Sau care era? La mine era. Pasează. Eu stau în același care filmează. N-avea nimic cu la jelul, faul. Până acum 5-0, dacă mai dau 5 goluri repede. Dar cât de slab este acel jucător care joacă? Cred că poate fac. Ar fi tare să fie 10-0. S-a transformat în 100. Haaland, nu știu să dau gol. Hai, Haaland. Gol, Haaland! Asează în Haaland și Haaland se duce de șut. Gol! Foarte frumos gol. Messi. Care Messi. Care Messi. Oh my gosh! E cam de doi în față.
Opa! A intrat pe banca de rezerve Haaland și Son a intrat el în locul lui Haaland. Nu. Nu schimbă nimeni momentan. Cine e acolo? Hai, Messi! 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 Oh! Mai sperăm odată cu 10 minute. Ce greu e să faci așa. Nu! Cristiano o să iasă. Nu! Hai de mine. Nu. Cristiano, care o să iasă. Nu, Cristiano. Messi. Oh, bun, gata. Cam acesta a fost videoclipul. Sper să vă abonați și să dați like. La revedere!